vom prezenta balada meșterului Manole. În versuri cu Manole, Manolos, hai! Și contrastul negru fotă, că nu l-a scos de la developată, la fotă. Pe arte și în jos, sub un mal frumos, iată vin în cale 3 turme de miei și 3 ciobănei și... Pe arte și în jos, sub un mal frumos, iată vin în cale 9 meșter mari, în vază, sergentul 10 și cu mama și cu căștuși. Nu e asta. Pe arte și în jos, sub un mal mișto, purtând GSM și zicând alo, iată că sosește meșterul în pește. Și cu Manole 10, Emilia cu Michel 10, Teristofele Popa 10, 30 de puncte pentru Manole, mulțumim frumos. Următorul. Manole, Manole, iar mâncați fasole, băi. Doamne, mă jignești de mă învinuiești, că dacă aveam fasole mâncam, munții netezeam, argeșul secam, codrul defrișam, și chiar Hiroshima zicea toată stima. Maria ta prost desfărășea. Vorba nu-l credea și îl întreba. De unde am simțit un miros cumplit? Nasul sângera, părul îmi pica, crampe mă apucau, dinții îmi putrezeau. Tu nu știi cumva de unde am simțit ăst miros cumplit? Poate am râgâit. Bă, Manole, uite ce, eu am venit la tine că știu că pui gresia, bine. Vreau să-mi faci o filă mare să las lumea fără glas și să zic că uite, al dracu ce biserică și-a tras. Păi nu v-am zis eu vouă că vreau filă nouă? Hai acum la treabă, nu mai luați la... Lasă, Doamne, lasă, că-ți facem o casă cu gard împrejur, să te doară curte asfaltată și o grădină lată, cu iarbă destulă să ne duc și ne... Iată să porniți bine să înclădiți, cum pe lume nu e că vă dau și... banii la sfârșit cum l-am stabilit. Da, să-i dai pe toți, să-i dai pe toți. Te rugăm frumos să-i dai pe toți, da? Și atunci Manole se culcă și așa culcat rămasă. Și în somn visă că a terminat, așa e, terminase. Păi Manole, tot vorbiți și vorba trece. Eu ți-am spus că vreau o vilă și tu stai și o frână la rece. Îți dau termen 6 zile să termin ce ai început. Că de nu, vin cu armata. Și pe mama ta o cunosc până bine, și pe părinți și pe copii, pe secoata și mă băiat. Visând că va sacrifica o nevastă de-a lor și spuse meșterilor toți de vis îngrozitor. Unul din ei, cu glasul jumătate, îi spuse, nu e un sacrificiu, e o necesitate. Și ca să nu ne mai certăm, eu îți propun, băi frate, în loc de una să încercăm să le știm pe toate. Ana însă a alergat dacă îi dădea o țuică și ca Iulea Negură și ca Maricica Puică. Că avea mamă un picior cât roata de la tractor și o loveam pe la picioare ca de clasa muncitoare. Ana alerga, iar Manole se ruga. Dă, Doamne, o ploaie să curgă și roaie și pe Ana să o întoarcă. Însă Ana avea barcă. Și... dă, Doamne, friguri uscate să înghețe apele toate. Poate așa Ana nu vine. Însă Ana avea patine. Scheiße! Dă, Doamne, și tu ceva ca să nu mai ai pe ea. Și doamne Canceric, dacă îi dădea, nu avea. Însă Ana ajungea, la toți le zâmbea și toți se încruntau și cruciși făceau. Că avea o față de te lua cu greață. Un ochi sus și unul jos, parcă-i cior pe acel frumos. Și-a gândit în gură, frate, câtva din luciditate. Meșterii fugeau de ea și strigau, nu ne mânca! Unul a abordat pe zid, deși nu era gravid. Altul își împrună dragi, dând cu capul în stâlp ca Hagi. Păi Manole, nu glumi, hai mă bere să o zidim, leagă bine un frâghii, noi zici tu o zi. Și zidul repede creștea, până la clăznișoare, până la vulpișoare, până la copzișoare, până la... și în zona de nesimțire au lăsat aerisire. Mănăstirea e terminată. De sus de pe acoperiș, Manole strigă la meșteri. Păza avere că mă... Ce faci, mă, pe acoperiș? Cum de luați robodă chiar în cap la negru vodă? Schelele să-i luați, atunci să nu vă o dați. Manole arici făcea, de pe acoperiș sărea. Ceilalți meșteri îl priveau și între ei se sfătuiau. Gata, a sărit câmpitul, hai să coborâm cu liftul. Și cum zbura el prin aer, dădu 3 dume de fraier. Deși filozof ca Hegel niciodată nu o să ajung, vă mai spun o cugetare. Viața e scurtă, gustul